Mă numesc Azacu Tudor, sunt din Găripa Patarul și mi-am ales problema 31 și 32. La problema 31 avem că gradul de fiabilitate a 4 aparate electrice pe perioada de garanție este pe 1 0.9, pe 2 0.95, pe 3 0.9 și pe 4 0.95. Trebuie să determinăm probabilitatea ca A. Toate aparatele să fie în stare de funcționare la sfârșitul perioadei de garanție, B. Toate aparatele să fie defecte la sfârșitul perioadei de garanție, C. 3 aparate să nu fie defecte și punctul D. Cel puțin un aparat să fie în stare de funcționare la sfârșitul perioadei de garanție. Deci avem cele 4 probabilități, cele 4 aparate electrice cu următoarele probabilități de fiabilitate. Pe 1 este egal cu 0.9, pe 2 0.95, pe 3 este egal cu 0.9 și pe 4 este egal cu 0.95. Scriu mai jos și probabilitățile ca un aparat să nu funcționeze, să fie defect. O să le notez cu Q la sfârșitul perioadei de garanție. Și avem că Q1 este egal cu 1 minus P1 și va fi 0.1, Q2 va fi 1 minus P2, minus 0.95 va fi 0.05. Q3 este 1 minus P3 și va fi 0.1 și Q4 este 1 minus P4 și va fi 0.05. La punctul A trebuie să calculăm ca toate aparatele să funcționeze, să fie în stare de funcționare la sfârșitul perioadei de garanție. Și probabilitatea ca toate cele aparate să fie în stare să funcționeze va fi produsul la probabilitatea la toate aceste 4 aparate, la probabilitățile individuale. Și vom calcula pe de A, vom înmulți pe 1 cu pe 2 cu pe 3 și pe 4. O să avem 0.9 demulțit la 0.95, demulțit la 0.9 și demulțit la 0.95. Și după ce calculăm acest produs, vom primi rezultatul de 0.731025, aproximativ. Aceasta este probabilitatea ca să fie în stare de funcționare toate aparatele. La punctul B. La punctul B trebuie ca toate aparatele să fie defecte. Și probabilitatea ca toate cele 4 aparate să fie defecte va fi produsul la probabilitățile Q pe care le-am calculat, la probabilitățile individuale de defectare. Și P de B va fi egal cu Q1 demulțit la Q2, demulțit la Q3 și demulțit la Q4. Și va fi 0.1 demulțit la 0.05, demulțit la 0.1 și demulțit la 0.05. Vom calcula acest produs și P de B este egal cu 0.000025. Acesta este produsul ca toate aparatele să fie defecte, probabilitatea. La punctul C. La punctul C vom avea mai multe cazuri, deoarece trebuie probabilitatea ca 3 aparate să nu fie defecte, adică 3 să funcționeze. Pentru a calcula această probabilitate, ca exact 3 să funcționeze, vom lua toate cazurile în care 3 aparate vor funcționa. Vom considera toate combinațiile posibile în care un singur aparat să
să fie defect. Și celelalte să funcționeze. Deci există 4 astfel de cazuri. Primul caz, ca aparatul 1 să fie defect și aparatul 2, 3 și 4 să fie funcționale. Și vom calcula această probabilitate. P1 este egal cu Q1 demulțit la P2, demulțit la P3 și demulțit la P4. Și va fi 0.1 demulțit la 0.95, demulțit la 0.9 și demulțit la 0.95. A doilea caz, ca aparatul 2 să fie defect, iar celelalte să fie funcționabile. Va fi P2 este egal cu P1 demulțit la Q2, demulțit la P3 și demulțit la P4. Și va fi 0.9 demulțit la 0.05, demulțit la 0.9 și demulțit la 0.95. Al treilea caz va fi ca aparatul 3 să fie defect și celelalte funcționale. P3 este egal cu P1 demulțit la P2, demulțit la Q3 și demulțit la P4. Și vom avea 0.9 demulțit la 0.95, demulțit la 0.1 și demulțit la 0.95. Și ultimul, al patrulea caz, vom avea că aparatul 4 să fie defect și 1, 2 și 3 să fie funcționale. P4 este egal cu P1, demulțit la P2, demulțit la P3 și demulțit la Q4. Și vom avea 0.9, demulțit la 0.95, demulțit la 0.9 și demulțit la 0.05. Acum trebuie să calculăm toate aceste probabilități. Le vom calcula fiecare termen. P1, după ce am calculat, este egal cu 0.081225. P2 este egal cu 0.038475. P3 este egal cu 0.081225 și P4 este egal cu 0.038475. Probabilitatea la totală va fi suma celor 4 probabilități și după ce calculăm suma, probabilitatea este P1 plus P2 plus P3 plus P4 și va fi egal cu 0.2394. Aceasta este probabilitatea la punctul C. Punctul D. Avem că cel puțin un aparat să fie în stare de funcționare. Probabilitatea ca cel puțin un aparat să fie în stare de funcționare va fi complementarea probabilității ca toate să fie defecte, calculată la punctul B. Și vom avea că probabilitatea este 1 minus probabilitatea la punctul B și vom avea 1 minus 0.00025 și va fi egal cu 0.999975. Aceasta este probabilitatea și soluțiile finale. La PDA avem 0.731, la punctul B vom avea 0.00025 și la punctul C vom avea 0.2394 și la punctul D avem
0,99975. Acestea sunt soluțiile finale la problema 31.